Squad. Bă, prostul, ai pornit sau... Ești prost, Ai pornit, da. Așa. Hai, bă, da start. Da, Stai, mă, start. Hai, vin cu un joc. Hai că da. Papuci, tăi, tryhardă. Ce calc? Și calc. Bă, aveți skin-ul pe Toxic ăla nou. Toxic, nu știu cum. Nu. Ce Aveți? Că a fost cu diamant. Skin-ul mă. Nu, Toxic. Bă, dar dă-mă! Mamă, Bravo. 20 de la mine, bă. Ei au câte 10 bănuți. Da. După meciul ăsta îmi dai și mie un meci? Ce? Nu, Să vedem cum joci tu, primul ești tu și să vedem joc. Să vadă lumea cum joc eu. Bă, dar nu mi-am luat câte omor. fix acum. Nu, nunta! Nunta, băieții, nunta! De-mi că te sar eu undeva. Sar eu undeva. Bima, bă. Nu, Bima Saki proștilor. Săriți dracu în Cheratonia. Că nu mă las. Te sar în Bima. Hai, săriți în Bima. Eu zeu pe Bima. Eu și King Seven. Ce mai sunt? Da, mă, tu vreau să King Seven. Eu? La friend, prostule. De. Eu l-am pe King Seven la în ghilimele. Ai părăitoare! Ține părăitoare, dracu, în mână. Normal, în pane. Zeu pe părăitoare! Dar tu e zeu pe orice, mă. Nu, dar îmi place părăitoare și joc bine. Na, s-o obișnuit cu pagiu. După meciul ăsta, pauză, mă las să-mi fac setările și... Nu faci nicio setare. Păi ca să joc și eu. Să vezi cum joc eu. Nu joci. Care îmi dă voi să joc și un meci? Nu vrei să vă urc? Nu. Bă, dar jucăm la rank? Aolo. Eu v-am spus. Te dă cu noob. Ați luat mă skin-ul pe care? Eu da. Eu. Ce minți? Nu, bă. Pe parang. Pe asta 4x direct. Serios? Da. Un term. Ăsta n-a luat termalul. Ăla n-a luat termalul. De ce n-ai... Da, dar erau două. Merg pe ăla. Merg pe ăla. De tu... Doi. Hai că tu mergi cu 2 SMG-uri, ești deștept rău. Vlade. Taci. Bă, lăsați-mi. Bă, Tudore, vrei să vezi cum joc eu? Te uiți la mine. Te uiți la mine. Hai, stai la 10. Nu, e bun, dar trebuie cu arma de la râs. Că nu ai cum să mergi. Are doar... Eu. Eu vreau. Da-i rupe. Treci tu de țintă când n-ai țintă. Când ai ținta pe el, tragi de țintă în sus. Să-i dea cap. Gata, l-am pus eu. Crezi că ți-ai dat acolo în casă? Da. Bă, da. Putează la... Ce-s 4. A, vine... Asta. Hai.
UMP avea. Dar în fama scăpat. Mamă, ce combinație, tu ești nebun dacă știi să le joci și rupi. Acolo, iau o fată. Nu! Nu, bă! Fama e mai bun! Fama e mai bun, cacao. Bă, prostule, eu joc de mult și știu. Hai, mă, Dacă găsiți fama... Dacă găsiți fama și după găsiți scarul, luați scarul. haide, mă, pe aici. Dacă n-are supresor, nu-mi place. Sunt super bune armele. Hai, dă-te tu primul. Lasă-mă. De cap. Bă! Să mai merg eu unul după casă, uite-l. Dar tu de ce încarci mereu? Ia? Da, nu mai important în tine. E degeaba. Wow! Ce cap era să-i dă... Ia, vedea tu! Bă! Vlad! Ei să mă ptu el. Scar și UMP. Sunt un pic. Ei, dai la capuri cu AK. Da, i-am dat cap. Bravo, da. Am trei style. E mai bun să mă ptu. Hai mă, dacă ai armă de aia să zici că nu poți să joci cu ea, ții altă armă. Dacă nu știi să joci pe ea, dacă nu știi să joci, Dați-și și mie la... Cred că am destul de chei, avem, mă. de se merge. Aici. Bă, dar voi nu știți, bă. Lasă o glanță să mergem. Uite. Eu cu squadul meu, dacă erați, să zicem că erați cu mine, cu squadul meu contra voi, da? Voi trei. Erați mort instant. Că squadul meu e... E cară. Pe mine? Da. Dă-mi niște capuri. Am pus. Mai am trei. Nu înțeleg cum joci Nu tu. mai am. Vlad, ăștia... Bă, bă! E bun, e bun! Plecați că e bun! Plecați, fugiți de acolo că e bun! Bă, la... Zici, bă, că e bun ăla! Dacă-l bat. Dacă-l bați... Ai tryhard. Noi vă dă capuri, n-aveți ce să-i faceți. N-aveți bluri, n-aveți bluri, sunteți morți. Că n-am bluri. Sunteți morți. Fucking morți. Bă, vezi că tot Vlad? Bă, din altul. Noi, e squad bun, bă, aveți grijă. Mamă. Nu sta pe loc. M-a scăzut. Era să te Da, nu. Nu faci asta zi. Da, da, E scat, bă, dar de ce covești? Păi eu știam că e squad bun. Mi-am dat seama că e squad bun. L-am văzut Și și poate eu, ții un cap, bă. Dacă stai pe crouch. Dar dacă vezi că squad bun, retrageți-vă, naiba. Păi și unde să ne retrag? În spate, undeva. Lăsați în spate, vezi că nu e tot squad-ul. Hai, du-te. Hai că nu mai zic nimic. Gata, ești mort. Ești mort, că E acolo, toți, în casă. Bă, dar nu te înțeleg tu, Dori. Stai să-mi gura că l-am pus pe la nou. Și la i-a dat Dar nu sta așa, mă. Stai să uite, cred că mă vede. Da, nu te vede. Ție un cap, Bă, că dacă ești ai ieșit de acolo, ții cap. Uite, uite, l-am... Se trag și șodranul de la... Am uitat că era șotganul în mână. Ui, oh! Nu te știu. Are elit. Are elit. Ăla are elitul. Vechi. Scoate-mă, așa. Tragi. Da, dă-i! Dă-i!
Acum. Oh! Bă, vezi că celălalt. Vezi că uite-l. Dă-i, cap! Dă-i, cap! Dacă îi dădea cap la... E dă-mă să mă ușu. Bă, Tudorică, dacă mori... E bun. are să ne... Nu cred! Bă, ai grijă că știu unde e. O să iau habar. Se continuă cu mașina. Ești mort. Nu gură că m-am descurcat. Așa, mă, dar eu făceam. Dacă îi făceai tu. Bă, am făcut eu scoadă 1 versus 4. Am avut scoadă la bun. Mai zic ceva. Și cum să mișcau oia? Aveau, cred că, 5 gluri fiecare. Și nu mă interesează, i-am bătut pe ea. M-am dus ca... Mamă, dar ai jucat. M-am dus... Da, și mă duc că tu mă rai din 27. Eu? Da, din 27. Da, eu nu zic că n-ai jucat bine, da? Care e? Ești mort. Ești mort, gata. Rip. Stai tu. Rip. Bă, n-am nip. Hai, bă, 5 de metri. te rog. Please, bro. Da. Hai să vedem, să vadă lumea care joacă mai bine dintre noi doi. Da. Bă, dați-mă la, nu la clasă. Dați un pic. Nu-mi conectează aici. Nu mă dai de noapte. Nu mă dai de noapte. Ba da, îți dădeam. Da, după meciul ăsta. Nu. Da, cu vreau. Că jucați la ring. Dați un pic. Hai că vreau să joc la ring. Păi da, bă, pe tot jucăm la ring după. Păi da, eu cu voi. Îți jur că după te las. Nu-ți mai dau. Ha, bă, nu fi dat. Gata. Ce? Dai? Hai. Hai să intre Andrei. Hai, Andreiuț. Nu stăm toată ziua. Dacă dăm voia la ring. Încă aștept. Așteptăm. După. Da-mi dat? Da, mă, dau. 5. 5. Bă, da-mi dai. Da, mă, dau. Azi ne bani în meci. Când ajungi acasă, mi le dai. Îți dau un mesaj. Da, păi nu pot că eu să mă la ăla și vin la 12 noaptea. Și eu la fel. Îți dau eu mesaj ca să nu uiți. Mâine ți le dau. Îți dau mesaj ca să nu uiți. Mâine. Te bagi mâine de la zi. S-ar putea să merg și eu. Dar vreau net. Și eu. Bă, aș putea să merg și eu. Ia doi bă cancel. Dă-i cancel și dă-i iară. Bă, aș putea să dau și eu. Dai, mă. Aș putea să merg și eu. Ar putea. Stai afară. La poartă. Ok. Bă, dar nu cred că pot să știu. Bă, nu cred că pot să joc cu setările tale, bă. Stai, mă. Ia stai, mă, să-mi fac și sensibilitatea. Dar numai că nu am încărcătorul. Bă, Vadi, scoate și mie chestia aia. Știi tu ce chestie? Nu știu ce. Aia, mă, scuranții cu pistolul. Nu ți tu. Hai, nu scoate. Dar scoateți-mă singur. Iete-mă la ăsta. Ia veți. Să vezi dacă te mai lasă. Înveți să ți-l scoți, bă. Dai, mă, că fac cu setările mele. Nu setările tale, ă. Fac tot, bă. Tot ce am eu. Sensibilitate. Și cresc astea. Nu trebuie neapărat. Leeristul, nu? Cum adică asta? Adică le crezi, mă, ca să poți să... Numai asta.
Ăsta, dai mai repede armele. Da. Un minut, bro. Dar poți să și apeși acum, nu? Safe. Gata, mă, 2. Perfect. Gata. Sunt quick weapon switch. Quick weapon switch. Îl ai pe on. Îl ai pe on în loc de off. Omule. Dă-i cancel și dă-i off. Ăsta? Da. Așa. Dă-i. De ce scoate de tonul? Hai, mă, dă-i. Dacă ne bagă și pe noi. Și pe mine. Bă, dar ia dă-i, mă, la clasic. Că nu pot. Da, dă-i la clasic. Așa. Îmi bage mai repede. Fă schema. Cancel start. Cancel start. În continuu. Așa, așa, așa. Așa că te bagă, te bagă. Așa. Așa, gata. Gata. Nu să ne bagă. Știi cum facem prieten al meu? Nu aștept să dai ok. Că dăm continuu. Ce mă? Ne-a băgat, mă. Săriți în Bimasaki ca de obicei, da? Oh, doamne, să știu să joc pe... Vezi că ți-am făcut setările mele și sensibilitățile tot. Să înveți să joci cu ele. Să ajungi pro. Să ajungi pro dacă ai setările mele. Da. Am pus eu 50 de bănuți. Hai, veniți. Sensibilitate mare, mare. Mare că se mișcă mai ușor ecranul. Câte diamante ai luat? 10. Bă, dar îți dau puțin, mă. Mie îmi dă 10 bănuți pe ala. Nu te îmi dau puțin. Știu unde le pune, bă. Tiroleană. Da, e greu. Trebuie să le iei în mână și să-l pui fix acolo deasupra capului tău. Și tot tu iei de ăla. Ce uite la Vlad Alexandrescu, știi? Aoleu. Mai e cu copilul ăla cringe, bă. Bimasaki, ca de obicei, bro. Bimasaki. Uai de capul meu cu coace. Da, da. Merge mai ușor cu ecranul, parcă. Eu joc cu o mână și tot dau win. Cu o mână? Bă, n-avem player în Bimasaki. Uliu. Ăsta i-a pus nume la Șoi Muliu. Știu. E prost, știu. Bă, mai sunt încă. Să ai lăsă. Dă-mi mie. Ce cap era să dau? Da, mă. M-a speriat de Tudor. Unde-s, mă, playerii? Scar și eu. Unde-s playerii? Unde-s playerii? 203. Ok, sus. Mă, peste ei, nu știu de voi, pa. Lasă însă pe aia. Merg așa mai încet. Hai, bă, sus, că-s playeri. Uită-i. Nu te băga, nu te băga, Andrei. Nu te băga, Andrei. L-a pus knock, l-a pus knock. Mă ochi peste el. Poți să sari și în capat. Nu știu, are lag telefonul tău, mă. Că jucam. Jucam mai bine dacă avem telefonul meu. Spas, moartea mea! Să joc cu spas, îți dai seama?
Eu chiar joc. Și eu am spas. Eu chiar joc cu spasul, adică nu mi-e frică. Mie nu mi-e frică de nimeni. Lima. Lăsați-mi mie. Îi dau cap. Uite-l. Lasă-l, mă. Bă, da, omule. Bă, omule, voi nu știți, mă, să stați? Mor când am spas. Hai în pic, cine vine în pic? Eu mă duc în clock tower. Cine dă și mie niște gloanțe de aru? Da. Nu aveți? Nici n-am arăt. Părțitoare! A, n-are gloanțe. Eu mă duc în clock tower. Eu mi-am luat powder și scară și eu. Vede lumea cum joc, zice că znab. Tu n-ai văzut mașina? Eu nu știu de voi, dar eu mă urc un pic. Da. Mă duc să bat un squad. Dacă n-am lag. Sincer. În sfârșit, se case. Oh, ei, fugi. De ce? Oh, ce în Bimasaki, nu vă mai întorceți. Mulți. Da, rău, au venit toți. Au venit mulți pe tiroliană, mă. 2 squaduri. Și după cum am văzut la primul... Uai, ce cap! Lăsați lutul, lăsați-mi lutul. Hai, Valea. Valea Nabi. Ce cap i-am dat, bă? Uite, bă, am Jos în deal. Nu puteam să trag, mă. Te-am găsit arăt, bine să crezi. Mai tragi. Katana. Ce prost e ăla! Cum se pus că n-am pus eu? Am dus să luăm Am un pic. Nu știu, am un kill că nu prea pot să joc. Mi-au ia 14 în loc de SKS. Să că să... Dă și mie glanță de aru. Knock. Dă și mie glanță de Nu am multe, am 94, bro. 94, eu am 62. Și am 65 de gloanțe pe... Bă, mă lași pe shotgun, am super multe. Stai, nu sărește, mă! Mie nu pasă. Eu joc și fără. Eu l-aveam din prima. What the fuck? Încă un silencer. Bă, mi-a dispărut player. Bă, lootbox-ul, bă, unde mi-e? Are cineva asta mare. Bă, unde mi-e lootbox-ul? Bă! Urât lootbox-ul tău. Bă. Ok, hai în jos. Eu l-am văzut. Knock. Lasă-mi kill-ul. Mergeam voi, că am și mașină. Aia unul. Bă, mai e unul. Joci cu spas de eu? De. Eu am găsit puritoare. Bă, mai era unul, era doi. În jos. Tu facă la-i pe casă. Oh, ce cap i-a dat. Păi știu, bă, să joc. V-am zis că mai e unul. Păi i-am dat cablu unul. Unul e pe casă, bă. Unul era pe casă. Dar cum pot să urci acolo? Cu ajutorul playerilor. Și eu. Stai liniștit. Și omul la prost. Bă! Mamă. Oh, am drop-ul. AVM, pe bune? Da. Nu pot să Hai să joc. nu vă apropiați aici, că eu l-am pus. Păi și eu am dat drop-ul aici. Nu am zis. Aveți grijă că o să vină playeri. Uite, fac și eu la fel cum faceți voi. E unul acolo. Mali, vii cu mine? N-am nevoie, bro. Că și la mine playeri. Păi acolo e. Fix acolo. Lasă-mi că-l bat eu. Că-s mulți. Avem și puritoare. Cap. Șmecăros! Mai e unul? E camera! E al meu! E al meu! Cine vrea dragonul? E al meu! E al meu! Tudore, e al meu! Marș! Marș, că e al meu! Eu cu Tudor avem
Avea nevoie doar de gloanțe, stai liniștit. Aici, în jos. Mie îmi place dragonul. Eu nu prea pot să joc, că dau niște capuri de... Bă, se bate ăla cu mine. Bravo. Dar mai ești celălalt. Nu mai e, că ăla e în jos. Dragonul. Ia-l tu. Nu, că am avut. Oh. Bec de 3 are. Eu am 920 Am 3 kill-uri. Mamă, ce-mi place să joc pe contul lui vără meu. Ce vără meu? Are vără meu un cont, că da, are scar titan. Și s-a obișnuit cu el. Scarul și de-aia iau scarul. E jos. Ei, hai bă, în factory. Oh, păi hai. Hai, factory. Uitați-vă și voi. Oai, Dar este... n-a luat nimeni dragonul ăla. Când se duce lumea la Nu pot să joc cu Dragonov, ai surzit. Bă, lăsați-mi aici, pentru că acum. N-am nevoie de ciuperci, joc și fără. Da, gata. Ok, nu-i nimic. Bă, zon. Nu contează să se întâmplă în zonă. Nu-mi pasă de zonă, bă. Da, zona. Oricum nu contează că avem mașină. Oricum, sunteți în ea. Eu, dar o să vină și Oho. Da, bă, acum să mă aștepte cineva în turn. Ăla se plimbă cu mașina. Să și rup capul. termă, l-am găsit. Oai, nu e... Bă, trage, uite. Fac, nu e nimeni în turn, ești nebun. Jos. Ce tragi? La rank toți sunt în turn. Cu ce tragi, mă? Știu. Bă, de ce crezi că mă bag? Bă, frate, le iau cu AVM-ul de la copii. L-am luat. Lasă mie, Luca. Bă, doar am găsit vreo 100. Serios, ăia sunt... Bă, ăia sunt în cota tua. Sunt mortă. Ăia chiar sunt în cota tua. Lol. ce vine, eu nu înțeleg. De ce te iau? Care vine să mă ia cu mașina? Eu n-am. Eu n-am. Ba da, vezi că e o mașină factory. În stânga. Nu mai e. Nu mai e, mă. Vine eu și vă iau. Ce ar mai? Cine? Andros. Am încurcat de domnule. Da, și acum. Eu pot să joc. A, și-a luat noc, știu. Ăi, zici că e King Sebi cum și-a luat noc. Bă, dar normal trebuia să fie monitoarea. Ceva? Sau ceva SMG, bă. Bă, Mali, poate ți-a Dai să cap și-a luat. Tu ți-aduci telefonul la nuntă? Avem Nu. Într-o zi o să mi-l iau și o să filmez cu voi. Oho, lasă-mi, lasă-mi. Andrius, lasă mașina. Andrius, lasă mașina, că te bat. Da. Aici e squad la mine. Știu, Eu sunt în cota tua, băieți. Îi fac. eu valie în pic. Sunt și eu. Mamă, ce cap! Nu. În casă, intră. Vină cu a. Eu sunt în cota tua și am două drop. Dar știți că încă mai filmezăm. What the fuck? Nici pe aia nu știu. Stătea pe crouch. Nu stătea pe crouch, era noc. Am două drop. Lasă-l, că-l bat. Încă un AVM. Îl bați cu... Hai. Am 64 de gloanțe. Nice. Bă, acum am învățat o strategie. Știi care? Scoți mai întâi pe geam înainte să intri în... De. Ai învățat și tu. O, cățeanu. Turnul. Ce m-am speriat, am crezut că e cineva. Turn. Cum era să fie cineva? Mama, ai toate să nu. Știe. Cine e în zonă? Dacă mi-au un ochi, ați murit. E cineva în zonă? Eu da. Bă, avem player în minus. Bun? În minus. Bă, mai sunt doi contra. Mai sunt doi? Hai că-i facem. Dacă nu-mi dă noc, sper. Nu-ți dă ție? Oh, nu-mi dă. Culcă-tu. Bubule? Păi știam că sunt ăștia în cota tua, mă. Lasă-mi mie. Andrei. 50, mare cap ce am dat.
Nu spune. Bă, lasă-mă și mie unul. Da, am luat, vezi că ai un AVM în drop, fără gloanțe. Nu nevoie de gloanțe, bă. Eu te bat și cu AVM-ul fără gloanțe. A, uite, avem aici. Eu am 63 de gloanțe cu AVM. Uai, ce lag ai, bă. Ești nebun? Vezi că e în al doilea drop. Nu m-am luat. Da, s-a eliminat că... Uitați, băieți, ce tryhard. Aveam fucking 8 kill-uri. V-am făcut... 7 kg-uri, ești nebun? Bă, Hai, mai facem un moment și după? nu mă lasă că e prea lung episodul. Hai, las. Hai, închide. Da, tu ca acest episod, numele meu a fost Vlad. Nu Nu uitați să-mi dați friend. Pe data viitoare, pa, pa.